Deci nu cred așa ceva. Tata, tu ai dat cu pixul pe cutia de la laptop. Tata, tu ai dat cu pixul pe cutia de la laptop. Da. Păi de ce? Păi dar n-am știut să merge pixul ăla. Nu trebuia dat. Păi și laptopul cum îl mai vinzi după aia? Mamă, să moară cai mea, laptop de 3000 de euro și... Bă, multă minte are. Haide, scarcă-te, băgați-ai, că de oră stau. Hai să mă ia, ce învăța nimic. Bă, de nimic, n-are grijă de nimic. Nu știu că merge pixul. Cu ce le-au cu scuipat, dau... Nu putea să iau foai, bă.